Iuri. Vedeți? Bă, Dar tu nu te vezi negru. Uitați, fani. Într-adevăr, suntem pe Panesim, uitați-ne. Să vedeți iețiule din cadru. uite, vezi? Mă vezi? Acum mă vezi? Fac glumă Te cu... văd negru, ești în cadru, că vreau să filmezi aia cu amanet. Mă vezi acum? Ia vezi, mă vezi? Mamă, cum te vezi! Cum? Îți arăt după aia, ia mai puneți o dată. Cum te vezi? A? Prima oară mă serează tine, uitați. Chiar suntem pe Panesim. Hai mă, stai, hai să mai încolo, să arătăm că acolo e mere. Da, dar vezi, ai grijă pe aici, pe la cabluri. Nu mai sunt decât acolo, aia era. Hai că e bine. Păi, dar cum să faci? Că fix după ce am ieșit de aia, de aia m-am zis. Nu știu, cum se face cu ăla... Nu contează. Acum am fost dat cu aia. Și mi-e frică. Cred că am coborât un pom. Ce? Cred că coborâm un pom. De ce? Că mi-e cam frică să cobor. De ce ți-e frică, mă?